Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9-15 martie de data aceasta. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate chiar ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea ca de fiecare dată să nu uitați că este totuși o lectură general colectivă și așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, pentru cei care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit în comunitatea Florilor de Lotus și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că mesajele v-au adus poate un pic de claritate, de ghidare sau chiar liniște interioară, eu oricum vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like. Ambele lucruri, atât abonarea cât și like-ul, sunt gratuite, așa că unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Nu pot începe această lectură, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi, dragilor, de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți, ca de fiecare dată aici lângă mine și mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Începem această lectură cu o energie a unui tarot oracol, e o combinație foarte interesantă, numită Simbolon, și avem pentru voi în această săptămână am arhetipul maestrului, care eu aș zice că nu cred că vă este chiar așa de necunoscut, cel puțin nu vouă. Este adevărat, are zodia Capricornului și l-are pe Saturn. Asta ce îmi spune? Poate că unii dintre voi aveți și un ascendent în Capricorn, dar accentul l-aș pune foarte mult pe planeta Saturn. De ce? Pentru că Saturn reprezintă disciplina, reprezintă responsabilitatea, indică, ca să spun așa, anumite limite și cred că ce este cel mai important, indică lecții de viață pe care voi trebuie să le învățați. De asemenea, are de-a face cu ambiția voastră, cu acele temeri pe care trebuie să vi le învingeți, cu acea dorință de a crește la nivel personal, de a vă folosi înțelepciunea, și aici are conexiune foarte mare cu voi, dragilor din Vărsător, cum, de asemenea, unele lucruri pentru care ați așteptat foarte mult timp se pot clarifica în această săptămână. Saturn, de asemenea, cumva vine, poate aduce îmbunătățiri, poate aduce reușite care să vă fie de folos pe perioade lungi de timp. Revenind strict la mesajul acestei cărți, Maestrul, aș spune că sunteți, cum să spune, sunteți un pic poate mai reci, poate un pic mai duri. Cumva sunteți așa, cum să spune, nu aveți milă față de persoanele care nu-și asumă poate anumite responsabilități. Sunteți mult mai strategi în această săptămână și probabil că nici nu veți face lucruri pe care să nu le gândiți temeinic. Sau să, cum să spun eu, o să faceți lucruri fără să țineți cont și de consecințele cu care pot veni aceste decizii, alegeri, aceste situații. Veți fi poate un pic mai stricți, un pic mai duri. Unicul lucru care vi se cere în această săptămână, pentru că este un arhetip, da, care vine atât cu părți bune cât și cu părți pe care trebuie corectate, aveți grijă totuși să nu rămâneți prea duri și să uitați până la urmă să și trăiți. Da? Să faceți în așa fel încât să vă păstrați acea deschidere care vă caracterizează, dragilor, către nou. Să nu vă pierdeți de tot, ca să spun așa. Da? Pentru că zodia voastră este
o zodie care se centrează foarte mult pe calitatea vieții, care în general reușiți cumva să vă ocupați și de binele altora, sunteți foarte atașați, nu știu, de toate creaturile astea vii, iar ideea asta de a fi un pic mai duri, un pic mai cu energia asta capricorniană, cumva pe de o parte se cam leagă, dar pe de altă parte este destul de provocator pentru voi. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 9-15 martie. Să știți că în această săptămână conexiunea cu spiritualul, conexiunea cu partea asta mistică, aș spune, și cu faptul că vedeți timpul într-o altă lumină sau trecerea timpului într-o altă lumină. E ca și cum ai spune nu mai am timp să fac aia, trebuie să le fac acum, și aici apare un pic acea crispare și tendință de cum să spune, de a uita practic de voi și de faptul că trebuie să vă faceți timp și pentru voi. Adică, bun, răspundeți provocărilor vieții, dar în același timp nu uitați să vă și bucurați de ea. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Interesant, interesant. Încă o dată să știți că aici avem zodia Capricorn și aici avem zodii de pământ, printre care se află și Capricornul. Avem Taur, Fecioară sau Capricorn. Dragii mei dragi, provocarea pentru voi în această nouă săptămână de martie este un nou de monede care îmi vorbește tare mult de echilibrare, să zicem, a forțelor. Posibil să aveți parte chiar de o reușită la nivel personal, iar resursele ori vin din faptul că unii dintre voi aveți poate și un ascendent, cum am mai spus, în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, care se repetă deja de 2 ori, sau pur și simplu aveți pe cineva care va avea o contribuție la reușita voastră. Poate nu neapărat într-un mod direct sau într-o cantitate foarte mare, dar va avea, cum să spun eu, va avea o contribuție cât de mică, importantă totuși. Acum, dacă vorbim pentru cei care aveți și un ascendent în zodii de pământ, așa cum am mai spus, cu precădere Capricorn, aș spune că aveți resurse pentru că întotdeauna gândiți strategic. Și dat fiind faptul că se repetă monedele, aș spune că în principal vorbim de situații legate de bani. Este adevărat, optul ăsta de spade dă un pic situația peste cap. Și eu aș spune că corespunde foarte mult cu energia maestrului. De ce? Cu acea tendință de a, cum să spun, de a nu mai ține, cum să spun eu, de a fi prea stricți, prea duri cu voi și să vă autoblocați, să nu vă dați, să nu vă permiteți, să vă bucurați și de lucrurile mici până la urmă, care înseamnă viață. Deci există totuși, se pare, încă o dată vine și tarotul și îți aduce aminte acest lucru. Nu vă autoblocați, nu gândiți, cum să spun eu, să vă imaginați că lucrurile sunt decât alb și negru și că nu mai se poate în alte nuanțe. Nuanțele există. Ca și concluzie așa, per general, după care abordăm situațiile pe rând, aș spune că maestru pentru voi, dragilor, reprezintă acea disciplină, acel control, experiențele care ți-au adus poate o gândire mult mai matură,
faptul că poate, nu știu, reușiți sau trebuie să vă faceți niște reguli mult mai bine stabilite, mult mai metodice, mult mai strategice și așa cum v-am spus încă de la început, pentru voi este o provocare, voi fiind un spirit neconvențional, liber, rebel. Și această energie capricorniană, chiar dacă la un moment dat există o legătură cu un aspect din caracterul vostru ca și vărsători, totuși este o energie foarte provocatoare, da? Pentru că puteți simți nevoia să vă supuneți unor anumite reguli, unor anumite structuri sau să fie necesar să o faceți, pe care voi să nu le prea agreați în mod natural. Dar, dat fiind că avem totuși 9 de monede care ne vorbește de independență, de, cum să spun eu, de recunoașterea unor anumite merite sau, cum am mai spus, de o reușită la nivel personal, asta îmi arată faptul că voi puteți avea succes, voi puteți avea siguranță, folosindu-vă de experiențele proprii și de resursele proprii, dat fiind că avem și această regină de monede care, desigur, îmi arată faptul că aveți abilitatea să vă gestionați propriile resurse, că sunteți autonom, că sunteți grijulii și în același timp aveți o înțelepciune practică, ca să spun așa. Deci, puteți să vă susțineți singurei, puteți să vă creați stabilitate și mai ales dacă vă folosiți inteligența, poate, sau simțul practic. Și o să vedem imediat și pe ce arii ale vieții se vede foarte bine această energie a reginei de monede. Ce mă intrigă într-adevăr este acest 8 de spade. Și aici poate să apară, să spunem așa, o provocare chiar și mai mare decât a arhetipului maestrului. De ce? Pentru că 8 de spade îmi vorbește de un blocaj mental, de un sentiment ca și cum ceva te-ar constrânge. De o percepție, din punctul meu de vedere, destul de greșită, că nu există o anumită ieșire. Totuși, chiar dacă e posibil în această săptămână să vă simțiți oarecum prinși într-o capcană, să spuneți, sau pur și simplu, poate nu neapărat o capcană, poate că nu știți exact cum să vă folosiți resursele pe care le aveți. Este de fapt, eu aș spune că și în general consider 8 de spade un blocaj total greșit, pentru că realitatea e posibil să fie cu totul și cu totul alta. Acum, acest blocaj mental poate veni și din teama voastră de a acționa. De ce? Pentru că veți fi un pic dat peste cap de faptul că trebuie să respectați ceva care sunteți oarecum obligați. Există o necesitate de a face niște lucruri cu care voi în mod natural nu sunteți obișnuiți și asta poate să vă aducă oarece teamă, acest 8 de spade. Dar asta nu înseamnă că realitatea este așa cum posibil să o vedeți voi și cu siguranță tind să cred că va fi destul de exagerată. 8 de spade, mie cel puțin personal, după atâția ani, îmi confirmă faptul că de multe ori se întâmplă să vedem lucrurile într-un mod eronat, într-un mod greșit, față de cum se prezintă ele în realitate. Asta a fost așa per general. Haideți să vedem pe plan profesional ce ne spun cărțile. Avem un 9 de monede, un 9 de monede care îmi vorbește despre faptul că reușiți poate sau provocarea ar fi să obțineți poate dosarul de pensionare sau să obțineți o avansare sau apare șansa unui job care chiar vă poate ajuta, să avansați, să creșteți.
Este ceva care pentru voi reprezintă o realizare importantă. Dacă vorbim tot pe parte profesională, ținând cont de această regină de monede, aș spune că sunt șanse chiar să obțineți această avansare, să faceți progrese la locul de muncă, să întâlniți poate un personaj care să joace un rol important în acest proiect personal pe care voi îl aveți și chiar aș spune că există șansa ca voi să găsiți un job. În mod normal, aș spune, fiind o lectură general colectivă, aș spune că poate să fie un bărbat sau o femeie, dar nu știu de ce tind să cred că este o energie feminină care să vă ajute cumva în găsirea unui job. Este cineva mai în vârstă și poate sau nu să aibă legătură și cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acest 8 de spade îmi poate vorbi pe planul muncii de o situație pe care nu aveți decât două variante, așa cum am mai spus, ori o suportați și vă autoblocați, ori pur și simplu schimbați ceva. Este legată de muncă, este legată de cariera voastră profesională, dar trebuie să țineți cont că de multe ori ne imaginăm lucruri, ne facem tot felul de scenarii în capul nostru care, într-un final, să nu aibă nimic de văzut cu realitatea. Și eu aș spune că acest lucru vine foarte mult din această energie capricorniană care cumva te obligă să fii un pic mai așezat, mai cu picioarele pe pământ, să spunem. Este un pic de contradicție. De ce? Voi fiind un semn de aer, imaginați-vă că Capricornul este un semn de pământ. Da? Și atunci apare această antiteză. Dacă vorbim de bănuți, 9 de monede îmi vorbește de situația în care voi nu știu, orică vreți să obțineți niște bani în plus, ori sunteți, cum să obțineți un echilibru, ca să spun așa, pe parte financiară. Tind să cred că și energia asta capricorniană se leagă foarte mult de resurse financiare, de situații financiare și nu e întâmplător că avem deja două cărți de monede. Această regină de monede pe plan financiar îmi spune că ori nu știu, e vorba de niște economii pe care voi le-ați spus, mai ales cei care aveți un ascendent în Capricorn, niște economii pe care voi le-ați spus deoparte și pe care mizați și știți că lucrurile sunt în echilibru, sunt ok, sau pur și simplu aveți pe cineva cumva în spatele vostru care de fiecare dată când deschideți gurița e acolo și zice da, uite, te pot ajuta. În schimb, optul de spade va aduce senzația că nu puteți ieși totuși din acest cer negativ, chiar dacă primiți poate un sprijin de la o altă persoană. E ca și cum ai zice, păi ce fac acum? Am achitat pe aia și i-am luat în partea elaltă. Sau chiar dacă voi aveți niște bănuți puși deoparte și vă sunt necesare într-o anumită situație, cumva vă gândiți, păi și ce am făcut? Că acum am rămas fără resurse. Sau rămân fără resurse, pentru că trebuie să vă spun un lucru, eu nu văd aici pierderi. Văd o gândire un pic exagerată, dacă să spun așa. Da? E senzația că nu poți ieși dintr-o anumită situație. Dar, exact cum am mai spus, lucrurile nu sunt atât de grave pe cât le vedeți voi. Dacă vorbim de partea sentimentală, aș spune că sunteți într-o perioadă în care e posibil, nu știu, o călătorie, să o faceți, mai ales și care sunteți într-o relație. Să vreți să faceți o călătorie, poate, sau sunteți în timpul unei călătorii, pur și simplu să vă gândiți, mai ales dacă relația are ceva probleme, să vă puneți așa întrebarea, ce fac? Fac o schimbare? Mai încerc?
Și regina de monede se pare că vine cu soluția salvatoare, pentru că această săptămână pentru relații este o perioadă destul de bună de a ieși cu perechea voastră, de a petrece timpul împreună. Rămâne într-adevăr, de asemenea, o teamă cu acest 8 de spade, în care totuși voi în mintea voastră tot îi dați socol și reevaluați relația. Există o teamă care pe voi vă blochează în relația voastră. Acum, orică ceva acolo ori nu funcționează cum trebuie, ori pur și simplu există ceva care nu vă convine în relația voastră, doar că tindeți poate un pic să o exagerați și poate rezolvarea este una chiar foarte simplă. Cei care sunteți singuri, voi, dragii mei, pe plan sentimental aș spune că sunteți destul de deschiși către iubire, către a vă găsi perechea, să spun așa. Sunteți oarecum un pic mai atenți la voi, încercați să atrageți atenția, nu știu dacă aveți pe cineva în vizor, dar veți încerca să ieșiți cumva în evidență într-o modalitate care nu vă caracterizează, pentru că e ca și cum încercați să fiți o altă persoană decât sunteți pentru a atrage atenția unei alte energii. Care este ideea cu această regină de monede? Că de multe ori nu trebuie să disperăm în a atrage atenția cuiva care nu vede de fapt calitățile noastre, care nu vede exact cum suntem noi de fapt și de drept, fără să umblăm la niciun fel de artificiu. Iar optul ăsta de spade aici, aș spune că încă sunt lucruri care trebuie vindecate acolo în interiorul vostru și așa cum o spun de fiecare dată când apare această carte, nimeni din exterior nu poate vindeca ceea ce este rănit în interior dacă noi nu începem primii. Dacă noi nu încercăm această vindecare. Și lucrul ăsta cumva să vă dea un pic, să zicem așa, peste cap în această săptămână. Haideți să vedem care este numărul angelic și ce mesaj are pentru voi. Ia să vedem. Avem numerele 1, 5, 6, 7 și 12. Avem înțelepciune interioară. Înțelepciunea ta interioară este cea mai mare putere a ta. Ascult-o, pentru că această voce îți poate aduce ghidare. Acea înțelepciune interioară, dat fiind și faptul că avem, se repetă 1 și 5, 1 care este o energie masculină, o energie guvernată de soare, și avem de asemenea și cifra 5 care este guvernată de Mercur. Nu e o planetă străină pentru voi, este o energie feminină, este adevărat, dar este o combinație, ca să spun așa, o fuziune foarte înțeleaptă între energia masculină și energia feminină, între a fi individualist, a fi original, a începe lucruri noi, dar în același timp în a fi deschis către schimbări și a fi deschis către dialog, către comunicare, fără să, cum să spun eu, arată de adevărat și tensiunea și contradicția asta de energii, 5, cifra 5, dar totuși cu îndemnul de a asculta înțelepciunea voastră interioară. Înțelepciunea, să știți că nu vine doar din studiu. Înțelepciunea, în primul și în primul rând, vine din experiențele voastre de viață și ce ați învățat voi
din ele. Este un punct foarte pentru voi în această săptămână și bine ar fi, așa cum bine am văzut cu Saturn, să-l ascultați. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine la această lectură, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni cu siguranță la o lectură nouă, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.